Bună ziua, Ghiniva Fly. În fața inima spitrec și mine una hăbare de oa de țiuri. Sunt plurători aținții ani de băneți oa și ni se prea să minte unei idei. Noi români avem multe de adun cu elvețieni. Mas le luăm pe radă. Oameni de munte cu tine him. Părazii îi adunăm. Gine, el adună părazii altora, noi adunăm părazii anuci. Ca și fățem, tinami. Noi nici mai bun ca ei. Pirifa în him. Ținții, graiuri multe avem. Alatul Elveției are 4 limbi oficiale. Una de ele, retoromana, timaș 40 de mii de oameni ce o zburăsc. Și apoi a graiuri hirmânești hașcări. Pe partea lantă, limba noastră dulce armânească are graiul grămustean, graiul pindean, graiul fârșirătesc. Care vă zic că himul să ieși aoații. Ninga un lucru, tora. Una altă întrebare. Graiurile este le zburăm, mine una, ca fioara am cu cai, zburăsc armâneaște. Nu a greșea, și armâneaște țunzeaște și rămâneaște țunzeaște.